fac eu. Și o să mă uit așa la tine, tare aștept. Bine atunci, du-te! Pleacă de aici! Și vezi, poate uiți să dai mâncare la pot. Care Giovanna Mastrotti? Care Giovanna Mastrotti? Ce? Du-te, dracu! Și o iau în dreapta. Păi, ți-am zis eu. Bă, alea cu parfum de flori. Bă, dar tu oricum o faci zi-o curvățese. Păi și cum de altfel? Hai, mai frumos. Hai să fim cu mine și șezi de aici, lângă mine, un copil, o fetiță. Într-una undeva un bărbat se întâlni cu o fată mare. Bine! Valea cu parfum de flori și frunte de albine. Se lasă dezbrăcată și fac lucruri de rușine. O să ne aresteze.